Bună ziua și pacea Domnului! Astăzi facem o zamă de părădaise. Asta înseamnă supă de roșii. Așa, uitați aici. Am pus... Angie, filmează aici. Filmez? Da? Da. Deci am pus o ceapă, am pus un morcov și puțină țelină. Și le călesc toate. Și pun și puțin cârnați, uitați, și facem o supă faină. O supică. O zamă de părădaise să face pe călduri din aștia și să mai pune și la frigider zama de părădaise și o mânci așa rece. A venit tititul lui tati. Da. E bucuroasă Natalia că merge tititul. Că merge tititul. Merge tititul ei. Cred că nu știe toată lumea, că nu toată lumea s-a uitat de dimineață, Daci a povestit că a fost ieri la Ștran cu mașina și a făcut un scurt de la radio, de la s-o prea încălzit, nu știu ce s-a întâmplat. Și acum a lui soacră ta? Mă ducă, să le ducă, acum. Nu mai am radio. Nu mai pot să ascult nimic. Trebuie să mergem până la Viena, ce facem? Cântăm noi. Cântăm noi, ce? Cântăm noi la fluierișcă. Carmen, vezi? Ne luăm o... Stai să uite-te. Tobă. Carmen, vezi să nu-i aduci radio tău de la mașină. E, da. Dar nu se potrivește. Nu e așa mare. Trebuie să fie identic. Unul cu trompeta, unul cu acordeonul în mașină și cântăm. Unul cu fluierișca. Mm. E ca așa. Cum poate. Da. Da, să găsesc greu astea. Găsește greu. A, pe video. Am găsit pe Amazon, mai venit, cu cameră de vedere pe spate, când dau pe spate. Oh, ăla-i fain. Da. Era dar 200, 200. De euro. Dar nu de lei. Dar nu de lei, să fie 200 de lei. 2 lei ar fi fost bine. 2 lei? Da. 200 de lei. Ea crede că e ca și prețul de la... Paradise. Nu, care sunt mai scumpe. De la porumb. Porumb îi 2-3 lei. Oameni, cine are un radio de vânzare, vă dăm pe Ciuciu. Nu! No! Alta, nu! Gata, am găsit. Ai găsit? Radio. Da. Și cât e radio-ul ăla? Cât am zis eu. Da? Nu. No. Dar fără cameră pe spate, nu este o, mai ce ieftin. Faine. Ce fain arată ea. Ei, altă viață. 600 de lei, nu știu. Sincer să fiu, pe mine mă interesează radio. Dumnezeu știe că nu mint. Mă interesează camera aia pe spate, că de multe ori să lovește cu treaba asta. Da, da. Și așa că ar fi minunat. Dar oamenii cred că de multe ori lovesc mașina sau ce? Nu, nu, dar nu. Te cam concentrezi tu acolo. Păi, dar, nu. Ce să fac? Să mă curc când dau pe spate. Ar fi bună una cu asta, văd că e fără cameră. Nu ne trebuie numai cu cameră. Numai cu cameră să mai filmăm și pe spate. Foarte da. Fain cu cameră. Asta e fără cameră și am găsit-o pe Amazon, am găsit-o cu cameră. Cu câte? Păi acum caut așa aleator, nu știu. Să văd ce găsesc. Fii atent, ăla meu original e aproape ca și unul din asta. Din asta cu cameră, nu? Da. Nu, mai bine ați cu cameră decât să-ți iei unul original fără cameră și așa simplu. Eu zic,
părerea mea. Astea originale scumpe. Deci, uitați aici, am pus o ceapă, am pus un morcov și am pus puțină țelină. Asta nici nu mai pun, adică s-o tai așa mărunt. Poate eu pun și o scot afară când e gata supa, numai să-i deie gust. Și acum, uitați aici, asta e etichetă de la cârnațul ăsta minunat. Și punem și cârnaț. Și călim toate la un loc. N-am mai făcut zamă de părădaise cu cârnaț poate și de 20 de ani. Știi tu să fac așa ceva, Daci? 20 de ani nu. Da, cât? Ai mai făcut. Știu că mi-ai făcut cu cârnaț proaspăt. Da, cu cârnaț proaspăt. Exact, dar cu trandafir nu. Cu cârnaț așa afumat mă refer. Da. Cum e asta? De mult, eu nici nu țin minte. Acum de 2 ani de când vă uitați, eu nu știu dacă am văzut. Cu fata mea exerciții. Așa. Un pic, dar trebuie să mai fac cu ea. Punem ulei. Puțin. Așa. Acum pun puțină apă. O leacă de apă. Și se pune la foc. Mă face scântei. A, uite că face amul scântei. Dar știi ce am observat? Hibă. Ochiul ăsta e același ca ăla de mare. Și ăsta merge mai bine și ăla merge mai încet. Deci, ferească Dumnezeu de aragaz. De așa aragaz. De dimineață, vorbesc serios, de dimineață am pus cremușul și ouăle să fiarbă și te aștept și nimica. Le-am luat, le-am pus pe ochiul ăsta la alt și imediat s-au făcut. Acolo mai așteptam o jumătate de oră. Deci nu a mers. Deci avem un aragaz. Ce sens suflet. Tare. Tare bun. Tare bun. Avem. Să fim mulțumiți. Ieri am aprins cu chibritul. Dar voi sunteți de vină că nu sunteți atente. Acum, nu e adevărat. Ba, să scurge acolo apă. Lasă tu să... Da, dar nu pe toate patru? Da, dacă unul e cu ulei, toate patru nu mai. De ce nu e un tricou pe tine de bumbac? Că nu mai trebuie să-l calc ăsta. A? Na, tu suferă. Nu sufăr. Acum o să sufăr, că mă duc cu golf, că nu mere clima. Nu mere clima? Nu, cred că nu mai are... Nu mai are freon. Freon. Da. Precis. Merge, vede, se cuplează, doar... Nu mai are freon. Revenim. Acum s-o călit ceapa cu verdeturile și punem apa. Așa. Așa, e suficient atâta apă, că mai vine și sucul de roșii. Punem un ardei, punem frunză de țelină. Acum lăsăm să fiarbă și facem tăițări. Facem tăițări. Acum facem tăițări dintr-un ou, fiindcă nu fac așa mult. Și suficient un ou. Punem puțină sare. Și să vedem cât cuprinde aici. De mult am mai făcut eu tăiței de un ou. Mere treaba, trebuie să pun două. Nu mai pune apă. Atunci îți moi. Dacă pun apă, să moaie.
Deci nu sunt mai așa tare, așa crocanți, cum să zice, când le fierbi, îți moi, le știți. Ok. No, atunci mai pun eu un ou. No. Un ouț. Că Doamne, iartă-mă cu ouțele astea, sunt atâta de drămiși, parcă ar fi de volum. Păi? Serios? Parcă ar fi de volum. Uite că fac și eu ca bucătarie, ai văzut că aici n-am putut. Și am făcut așa și o căzut găbănușul. Da. Yes! Ai văzut? Nu, ai văzut. Natalia se joacă cu Lego Mario la masă, frumos. A făcut un pic de exerciții, mai târziu o să facem iară exerciții. Cu numere, cu litere și așa mai departe. Ne pregătim așa încet, cum putem. Știi ce? Desfăm ăsta, că l-am uitat. Eu nu uitat. Știu să-l desfăm. Uite, degetul aici și tragi încolo câtă geam. Ok. Câtă geam. Nu, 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 nu. Câtă geam. Pune mâna și acolo e geam. Ok. Nu vezi că eu nu știu să-l desfac. E ceasul tău, tu ești stăpânul. Eu nu știu. Da. Tu ești stăpâna. Da. La ceasul tău. Tu știi mendrele lui. Stai că ți arăt. No, ok. Uite, pui mâna aici și faci așa. Nu vezi, eu n-am știut așa vezi? Ceva. Păi ți-am spus că tu ești stăpânul, eu nu știu. No. Dacă aș fi avut și eu un ceas, da, și aș ela. Fi știut să-l desfac. Așa. Da, eu chiar nu mai am ceasul meu, s-a defectat. Și de ce nu ți-l faci, Doamne, apără, că așa ce ați fai? E scump. Ce e scump? Ai fost acolo? Ăla electronic, ăla e scump să-l fac. Păi cearcă la domnul după Mersianu, că dar știi că el rezolvă tot. Las că mă duc eu. Da. Și ți-l fac eu. Da, lasă. Nu trebuie. Ok. Și acum trebuie întins. Ia că am luat toată făina de aici. Și acum facem așa, să luăm tot. Noi soare, nu-i mai așa cald ca ieri. Ieri a fost cuptor, astăzi s-a mai răcorit un pic, a plouat aseară, cam pe la 9 a început să plouă și să tune și să fulgere. Dar eu sincer nu știu să plouă la noi. Nu știu, de acolo un șufran a plouat, super. Bine. Eu aici fain, ce așa fain, răcoare a fost și a bătut vântul și... Și nici nu a fost chiar așa vijelima, dar nu, a bătut un pic vântul. Și am stat pe terasă. A fost fain. La vecini, mă refer, am fost. Natalia i-a plăcut foarte mult să se joace cu Ana Maria. No, iar ca așa. Am făcut
făcut. Tot un gomboț. Gomboț? Natalia, îmi treabă gomboț. Vin păsările la noi să mănânce bobite de la Ciuciu. Nu-s proaste. Da. Mai ust câteva firmituri de bobite cum le-o spart Ciuciu în dinți. Și alea le mănâncă. L-am prins moale și îmi dă bătaie de cap. Păi pune făină. Pun. Pun, pun. De fapt, mult nu mai un suc, fiindcă vreau să fie așa un pic mai grosuțe, nu groase, dar o idee. Cam atât. Așa, e gata pătura. O las un pic așa și după aia o tăiem. Așa, întâi țării s-o uscat, să văd dacă pot să fac eu asta. Nu, eu niciodată. Niciodată nu mă împac cu ele. Întotdeauna să ai grijă cu cuțitul, că cuțitul e subțire și poate să se rupă, să zboară în ochii. Da, păi, hai. Eu întotdeauna fac cu lingura. Deci aici ferbe, punem sucul ăsta de roșii. Așa. Scot țelina aia care am spus eu că e în plus, o scot acum și eu o lăsat numai gustul la supă. Știu că la Daci îi place asta, dar e prea încărcat aici. Ce faină culoare are, vezi? Dar știu că mai multă dată țării ne-am pus, dar în sfârșit. O mai lăsăm. Iară să ceartă păsările. Să iau piparcă, să punem și o piparcă. Iar ca așa.
Punem și o frunză pentru gust. Costă vine să ceartă, dar Ciuciu doarme, mama mia. Ciuciu cred că scură. Astea le punem așa mari și când e gata le scot în supă. Îi țelină. La supa de roșii e ca o mănușă țelină, frunzele de țelină. Sunt foarte să potrivesc de minune. Așa. Da. Uitați, scură-i acolo. Musca mai dă turcoale pe la noi, că îi place de noi. Și ai prins-o? Da. S-a fost și-o umblat după zilele ei. Umblat după zilele ei, nu-l zgheiți. Păi nu? Și acum tăiem tăițelul. Așa cum e. Și, na, nu? Da. Să știți că am vrut să fac și felul 2 ceva, dar fac numai supa asta de roșii și atât. Da. Fiindcă am luat antibiotic și m-a luat durerea în stomac, nu tare. Dar nici bine nu m-a fost. Și atunci am luat omez. Și acum parcă un pic mi-e mai bine. Și nu mai fac nimic. Fac asta și atât. Păi. Dacă mai vor ceva, să-și facă. Exact. Fiecare poate să facă. Exact. Mamă, dar s-a uscat bine. Da, nu ți-am spus că hai dacă e gata. Le-am pus la soare. Și dacă nici acum nu se uscă, când să se mai uște? Ia ca așa. Mie îmi place astea tare mult. Foarte mult îmi place. Așa. După mine aș face numai așa ceva. Noi spunem tăspuță, altcineva nu știu cum mai le spune. Tăiței? Tăspuță se zice. Să mai tai și de aici, să fac tăspuță. Mai faci tăspuță? Da. Mai schimbăm și noi. Opa. Asta se pe bebiți.
Sănătate. Nu să dă dinainte. A zis să închiz. Știu. Gata, am gata. Numai să te uiți că vrea zama să iasă afară. Da? Vreau mai încet. Zămuța. Deci uitați. Scoatem și ardeiul și frunzele de țelină ca să putem pune tăiței liniștit. Mirosul a rămas acolo de la țelină. Păsările mele nu au somn, ci mai avem puțin în luna asta, se duce, vine augustul și vine septembrie. S-a dus vara și nu știu unde. Acum că suntem aici, în mijlocul verii, nu ne trebuie vară, că e prea cald. Da, nu ne mai trebuie vară. E prea cald și nu ne mai trebuie. Mă punem tăisării. Și mai un pic se duce și vara. Da. De înclocot, nu? Da. Și gata. Și gata, nu gata. Deci gata. Gata, zeama de paradaisă. Da, da. Cu cărnaț. Mamă, ce de tăițăl. Să deasupra, că așa da. Se ridică ele când fierb. Se ridică deasupra. Știi? Deci se pune farfurie plină ca înainte. Așa ai? Punea și străbunica mea, o punea plină, știi cum? Că un pic mai rămânea margine aici, serios, dacă nu. Așa punea ea, farfuria plină, plină, plină. Maica mi-a zicea, no, acum am mai umplut-o ca la Nici așa nu a fost bine. Da. Pic de verdeață. De mărar. Că știu că nu la toată lumea le trebuie mărar în farfurie, dar la asta, la prezentare, eu pun. Ia să vedem ce am făcut. Așa. Și am aici trei cărnați. Nu las că spun și ia că și al patrulea. Ia că așa.
zahăr. Cine vrea să pună zahăr, poate să pună, dar eu n-am pus că poate serve și eu. Da. Și atunci... Aceasta este realizarea mea pe ziua de astăzi. Am vrut să fac mai multe, dar nu mai fac nimic. E și cald și mă doare și... Nu mă doare tare, dar o idee, mă doare stomacul. Am luat o mes. Și acum stau liniștită și nu mai fac nimic. Da. Mai este, cred că mai este cartofii de dimineață care au făcut lăbucoaja. Cred că da, mai și mai avem și eventual, dacă mă sunt bine, eventual poate fac o prăcintă cu brânză care am luat-o ieri. Am luat urtă ieri. Dar nu știu. Nu știu dacă o fac. Dar poate că da, poate nu. Poate mâine. Că mâine, da. Vă lăsăm cu pacea lui Domnul Iisus. Pace, la revedere!